dovedit și mai târziu că metodologia Agile, pentru că despre ea este vorba, este ceva la care specialiștii și profesioniștii de HR se uită cu mare atenție, pentru că sunt multe lucruri pe care le poți prelua din această metodologie. De exemplu, cicluri scurte de schimbare sau cicluri scurte în care validezi prototipul până ajungi la produsul final. De ce? Pentru că îți dă ocazie să poți să implementezi sau să schimbi ceva chiar dacă te afli în etape chiar avansate ale procesului. Îmi place foarte mult pentru că aduce echipa împreună. Și mi-aduc aminte acum ca anecdotă, acum 8 ani când m-am alăturat companiei, dimineața sunt acele întâlniri de scrum, în care lumea stă în picioare și stăteau colegii mei în picioare în jurul unor flipchart-uri sau în jurul unor pereți. Pentru că ce mi s-a părut fascinant, în Avangate am găsit pereți pe care se scria, se mâzgălea, pentru că acolo se întâmpla procesul de creație. Și ei ce făceau acolo? Mâzgăleau și explicau ce face fiecare ca să se uite toți în același, pe aceeași imagine și aceeași poză, pentru că asta i-a ajutat pe ei să progreseze în procesul în care se aflau.